Okay, we're going to do our next session, and I'm very excited about our next speaker. This gentleman who's coming is actually a businessman. Sunt foarte încântat să îl prezint pe următorul vorbitor. Fratele acesta este un om de afaceri. And he is a layman in his church. Este deci un membru în biserica sa doar. But he is also a minister. Dar de asemenea este un slujitor. But he doesn't pastor a church. Nu păstorește însă o biserică. But he travels the world in business. Însă călătorește în lumea întreagă pentru afaceri. He is one of my partners in ministry. Este unul dintre partenerii mei în lucrare. Who helps make projects like this possible. Care mă ajută să pot să fac proiecte de felul acesta. And he is partnered with a lot of other ministries as well. Și de asemenea este alături și de alte organizații, alte lucrări. And one of the things that I want him to teach on is something that the Lord has taught him. Unul dintre lucrurile pe care mi-am dorit ca el să-l predea la seminarul acesta este ceva ce Domnul i-a arătat lui personal. And that is the subject of stewardship. Și aceasta are de-a face cu subiectul administrării. Too many times we think that our local economy depends upon the national economy. Prea adesea noi ne imaginăm că economia noastră a bisericii depinde de economia țării. But it doesn't. It depends upon the economy of God. Dar nu este adevărat, economia bisericii trebuie să depindă de economia lui Dumnezeu. God can bless you anywhere. Dumnezeu ne poate binecuvânta oriunde. In any place in the world, God can get miracles to you. În orice loc din lume, Dumnezeu poate să facă o minune pentru noi. If he can feed the children of Israel in the middle of a desert, dacă Dumnezeu a putut să hrănească copiii lui Israel în mijlocul pustiei, he can also take care of us. El poate să aibă grijă și de noi. I want you to welcome Alvy Smith. Haideți să spunem bun venit lui Alvy Smith. Thank you. Good afternoon. Mulțumesc, Bryan. So as I prepared this lesson for today, în timp ce pregăteam lecția pentru astăzi, I thought about talking about the church stewardship. M-am gândit la ce înseamnă administrarea sau isprăvnicia resurselor în biserică. And talking about church finances. Și mi-am plănuit să vorbesc despre resursele financiare ale bisericii. But I really felt led by the Spirit to talk to you and feed you personally. Dar în același timp Duhul Sfânt m-a îndemnat să vorbesc despre niște aspecte personale. I hope to bring you financial hope today. Și nădăjduiesc să vă pot aduce speranță pentru resursele financiare astăzi. Sometimes money or stewardship is a tough topic. De multe ori isprăvnicia banilor este un subiect fierbinte. It's one we are very guarded about. Este un subiect cu privire la care suntem puși în gardă. A great American named Martin Luther. Un mare american, Martin Luther, once wrote that there are 3 conversions necessary. A spus că sunt 3 convertiri necesare. A man's heart, convertirea inimii, a man's mind, convertirea minții, and a man's purse. Și convertirea buzunarului sau a pormoneului. I think the last one is the hardest. Și cred că cea de a treia e cea mai grea. In the New Testament, Jesus gives 38 parables. În Noul Testament, Domnul Iisus rostește 38 de pilde. 16 of those 38 have money dealt with them somewhere. 16 dintre cele 38 de pilde au de a face cu banii, au mențiuni cu privire la bani. There are over 2000 verses in the Bible that deal with tithes, giving or money. Sunt peste 2000 de versete în Biblie care au de a face cu bani, cu zeciuiala, cu dărnicia. That's twice as many as faith and prayer combined. Asta înseamnă că sunt de 2 ori mai multe versete decât cele care vorbesc despre credință și despre rugăciune la oaltă. So let's get started. Sorry to read the board up there. I'll have to read off here. The topics that I'll talk about is what is stewardship. Vreau să vorbim mai întâi ce este administrarea banilor, să venim cu o definiție. The areas of stewardship. Domenii ale administrării banilor. Like money, time and gifts. Să vorbim despre bani, despre timp, despre daruri. Third, we're going to talk about the principles of stewardship. În al treilea rând să vorbim despre principiul administrării. And then fourth, stewardship before and after. Și apoi să vorbim despre administrare înainte și după aceea. Earlier today, Bishop Cutshall. Astăzi mai devreme episcopul Cutshall He directed us to listen to the Spirit.
ne-a îndemnat să ascultăm vocea Duhului. And as I was reading my lesson just a little bit earlier, just a few minutes ago, Și cu câteva minute înainte, când mă uitam din nou peste materialul ce l-am pregătit pentru lecție, God brought to my heart another area, Dumnezeu mi-a mai adus în atenție un alt domeniu. and that's the people He's entrusted you with. Și asta are de-a face cu oamenii pe care Dumnezeu ne-a încredințat nouă. This is an area that we have stewardship responsibility. Și în domeniul acesta noi avem responsabilitate de a fi buni administratori ai oamenilor. So as we talk about the areas of stewardship, again, money, time, and gifts, Așa că pe măsură ce vorbim despre aceste domenii de administrare, despre bani, despre daruri, despre oameni, we're going to focus mostly on money just because of the amount of scriptures that we have and the easy context to put it in. vom vorbi totuși astăzi mai mult cu privire la administrarea banilor, pentru că e un context mai necesar poate și de asemenea avem multe versete care se referă la asta. So give you the exact definition of stewardship: Haideți să începem cu o definiție a administrării. the conducting, supervising, or managing of something, Conducerea, supravegherea sau gestionarea a unui lucru. especially the careful În mod deosebit, and you read it. gestionarea atentă și responsabilă. So we're going to talk about those three pieces specifically there: the careful, responsible management, and entrusted. Aș vrea să observați cuvintele acestea, gestionare atentă, responsabilă și ceva încredințat. Atent, responsabil și ceva ce e încredințat. So for entrusted, we're going to go to Psalms 24:1. Cu privire la ceva încredințat, avem Psalmul 24:1. 24:1 says, "The earth is the Lord's, and the fullness thereof, the world, and they that dwell therein." Al Domnului este pământul cu tot ce este pe el, lumea și cei ce o locuiesc. 2 Chronicles 29:14 2 Cronici 29:14. says, "But who am I? What is my people, that we should be able to offer so willingly after this sort? For all things come of thee, and of thine own we have given thee." Căci ce sunt eu și ce este poporul meu, ca să putem să-ți aducem daruri de bunăvoie? Totul vine de la tine și din mâna ta primim ce-ți aducem. So when we understand that things are entrusted to us, that means that everything belongs to God. Trebuie să înțelegem, deci Dumnezeu doar ne-a încredințat aceste lucruri care de fapt îi aparțin Lui. So using finance as the example, it belongs to God, but it's in our possession or being entrusted to us. Deci când ne uităm la bani, înțelegem că toate lucrurile îi aparțin lui Dumnezeu, Dumnezeu doar ne-a încredințat folosirea lor pentru o vreme. I like to think about it like this: if I had $20 in my wallet, Îmi place să mă gândesc în termenii aceștia. Dacă aș avea $20 în pormoneu, I could spend it however I chose. pot să-i cheltuiesc cum doresc eu. But if my brother gave me $20 Dar dacă fratele meu mi-ar fi dat $20 and said, "Here, spend it wisely," și mi-ar fi spus să ai grijă, cheltuiește-i cu înțelepciune, what would I do different? ce aș face eu diferit? I would give special consideration M-aș gândi într-un mod atent, because he entrusted me with it. pentru că el mi-a încredințat banii aceia. So everything we have today Deci tot ceea ce noi avem astăzi belong to God, îi aparține lui Dumnezeu, so we are entrusted with it. așa că nouă ne-au fost încredințate acele lucruri. The second word that we're going to focus on there was careful. Al doilea cuvânt asupra căruia vreau să ne oprim este cuvântul grijuliu sau cu grijă, cu atenție. And again, I want to go to the scripture. Și din nou ne uităm la niște versete. So 1 Corinthians 4:2 says, "Moreover is it required in stewards that a man be found faithful." 1 Corinteni 4:2, încolo ce se cere de la ispravnici este ca fiecare să fie găsit credincios în lucrul încredințat lui. And Romans 14:12 says, "So then every one of us shall give account of himself to God." Romani 14:12, așa că fiecare dintre noi are să dea socoteală despre sine însuși lui Dumnezeu. The third word they were focused on was responsible management. Al treilea cuvânt asupra căruia ne oprim este managementul cu responsabilitate. So we know in two scriptures of Proverbs, in 6:6 and 3:25, the word commands us to be responsible like the ant. În trei versete din Proverbe suntem învățați să ne uităm la exemplul furnicilor, la două versete din cartea Proverbe. In Matthew 25 and 21, we're giving a parable of three men that was given talents to be responsible of.
Și apoi în Matei 25 este pilda cu cei 3 oameni care au primit acei talanți pe care trebuiau să-i administreze. So this is my beautiful drawing. Aceasta este o mare frumusețe de pictură făcută de mine. I'm not an artist. Nu sunt un artist. So what I wanted to try to illustrate here Ceea ce vreau să ilustrez aici was this area number 2 right here. are de face cu domeniul 2, administrarea. This is stewardship right here. Aici este administrarea. So we know that blessings come from God. Știm că binecuvântările vin de la Dumnezeu. We know all good things come from God. Știm că toate lucrurile bune vin de la Dumnezeu. They come into our possession. Ele vin în proprietatea noastră. So we use careful, responsible management. We're entrusted with his resources. Deci noi ni s-au încredințat aceste lucruri și noi trebuie cu grijă și cu responsabilitate să le administrăm. And it's our job to administer those resources that God gave us. Și este misiunea noastră acum să fim niște administratori înțelepți ai lucrurilor pe care Dumnezeu ne le-a încredințat nouă. Thank you. So again, the 3 areas, money, a good steward makes everything he has available to God for his use. Un bun administrator pune tot ceea ce are la dispoziția lui Dumnezeu ca să folosească pentru Dumnezeu ceea ce a primit. Time, Bishop Cutshall touched on earlier. Bishop Cutshall a vorbit deja mai devreme despre bani, despre administrarea timpului. What we do with our time is a true indicator of where our priorities are. Ceea ce facem cu timpul nostru este un bun indicator al priorităților noastre. And I challenge us not today, but maybe this evening or tomorrow to think on number 3 and what other areas that we're stewards of. Și vă încurajez, chiar dacă nu avem timp acum să ne oprim la asta, poate mai târziu astăzi sau mâine, să vă gândiți care sunt lucrurile pe care le administrați bine și pe care nu le administrați bine. And as I said at the beginning, as leaders, if nothing else, you have followers. Și cum spuneam, ca lideri, în mod cert, fiecare dintre noi avem niște oameni care ne urmează. So we're talking about a few principles here of stewardship. Așa că vom vorbi despre câteva principii acum ale administrării. Principle 1, change your desire from greed to generosity. Principiul numărul 1, schimbă dorința de la lăcomie la generozitate. You know, too many times, sorry, I found this myself. Adeseori, You know, too many times we get focused on this piece right here. adeseori ne focalizăm doar pe porțiunea aceasta. We get focused on what we can do to earn more, what we can do to make more. Ne focalizăm asupra ceea ce putem să facem noi mai mult ca să câștigăm mai mult. But we have generosity commands from the Word of God Dar în Sfânta Scriptură avem niște porunci care au de-a face cu generozitatea, that directs our focus to here. care ne focalizează spre cât putem să dăm mai departe. See, I know who's going to take care of that part. Eu știu cine este cel care se ocupă de partea aceea. My job is to take care of this part. Misiunea mea este să mă ocup de partea cealaltă. But most people probably spend 90% of their time thinking about that part. Dar cei mai mulți oameni, din păcate, petrec 90% din timpul lor gândindu-se la partea aceasta. So, principle 2, Principiul numărul 2, change your focus from making a living to making a difference. schimbă-ți focalizarea ta de la a căuta un câștig spre a căuta să faci o schimbare. So I think we saw this here in the second part of Luke chapter 12, Cred că am observat asta în Luca 12, în a doua parte a capitolului, where Jesus told us to take no thought for our life. unde Isus ne-a spus să nu ne îngrijorăm pentru viața noastră. He talks about how he feeds the ravens El a spus că Dumnezeu îngrijește de păsările cerului and how he clothes the lilies. și de asemenea îmbracă cu slavă crinii. So again, we need to change our focus to making a difference and not making a living. Așa că și noi trebuie să ne schimbăm focalizarea noastră, în loc să ne gândim doar cum putem să ne îngrijim de nevoile noastre, cum putem să facem o diferență în lume. So principle 3, Principiul numărul 3 I want to talk about work. are de-a face cu munca.
There's a supernatural connection between the physical world and heaven. Este o conexiune supranaturală între lucrarea fizică din ceruri, We know that God worked 6 days and rested on the seventh. Dumnezeul care a lucrat 6 zile și s-a odihnit în a 7-a. So even the creation of the world began with effort, with practical actions. Chiar și crearea lumii, deci a început cu un efort, cu acțiune practică. When Jesus turned the water into wine, Când Iisus a schimbat apa în vin, the disciples had to fill the pots. ucenicii au trebuit să umple vasele acelea. If we talked about Elisha or Elijah, Dacă ne uităm la Ilie sau la Elisei, there was action for man to do. au fost acțiuni pe care oamenii aceia le-au făcut. In all these cases, God gave the increase. În toate aceste situații, Dumnezeu este Cel care apoi a înmulțit. But there was always work or effort for us to do on our part. Dar întotdeauna a fost un efort, a fost o lucrare pe care au trebuit să o facă oamenii mai întâi. Now, work is not to be our focus. We just talked about in principle 2. Nici munca nu trebuie să fie focalizarea noastră, am spus asta deja în al doilea principiu, But it is a required ingredient. dar este un ingredient necesar în lucrare. So in principle 4, Principiul numărul 4, I want to talk about tithes. vorbim despre zeciuieli. Do you want to just read those scriptures? Am să citesc versetele din Maleahi 3, de la 8 la 10. Se cade să înșele un om pe Dumnezeu cum înșelați voi? Dar voi întrebați, cu ce te-am înșelat? Cu zeciuielile și darurile de mâncare. Sunteți blestemați câtă vreme, căutați să mă înșelați, tot poporul în întregime. Aduceți însă la casa visteriei toate zeciuielile, ca să fie hrană în casa mea. Puneți-mă astfel la încercare, zice Domnul oștirilor, și veți vedea dacă nu vă voi deschide zăgazurile cerurilor și dacă nu voi turna peste voi belșug de binecuvântare. So we know that tithing is an act of obedience, Știm că zeciuiala este un act al ascultării. and it teaches us a discipline of giving. Și aceasta ne învață că trebuie să avem o disciplină a dărniciei. But I really want to talk to you about verse 10. Dar vreau să vă vorbesc în mod deosebit despre versetul 10. And I'm going to ask you to let me testify for a moment. Și am să vă cer permisiunea să aduc o mărturie. God dealt with me at the beginning of 2017. La începutul anului 2017, Dumnezeu s-a ocupat puțin de mine Specifically on the word test. și are de-a face cu cuvântul acela, puneți-mă la încercare, cu testul. So the numbers aren't important. Cifrele nu sunt importante în povestea asta, So I'm just going to give you an example. dar am să vă dau doar un exemplu. So let's say that I was making $20 a month. Să spunem că eu câștigam în vremea aceea $20 pe lună I was paying my tithes și dădeam zeciuiala, of $2 a month. $2 în consecință. And I was giving, of course, offerings and other things, missions. Și desigur mai dădeam și la colectă, contribuiam la lucrări de misiune. But I asked God, I said, what do you want me to do? Dar l-am întrebat pe Domnul și am spus, Doamne, ce vrei Tu să fac eu? You've dealt with me on Malachi 3 and 10 and told me to test. Mi-ai arătat din Maleahi 3:10 că trebuie să te pun la încercare. What does that mean for me? Ce înseamnă asta pentru mine? So God told me to tithe $3 a month. Dumnezeu mi-a spus că trebuie să măresc, să dau, de exemplu, $3 în loc de 2. So I did. Am făcut asta. At the end of the year, La sfârșitul anului, I averaged about $31 a month. câștigul meu a crescut procentual, am ajuns la $31 pe lună. More than I planned to make, Mult mai mult decât îmi fixasem ca obiectiv în companie. more than I was supposed to make. Mai mult decât era normal să câștig. God, we always know, is multifaceted. Dumnezeu, desigur, are multe fațete, multe aspecte în lucrarea Lui. He's always teaching us 2 or 3 or 10 things at the same time. De multe ori Dumnezeu ne învață 2 sau 3 sau 10 lucruri în același timp. He did the same here with me, Și El a făcut același lucru și în privința mea. because he taught me 2 things. El m-a învățat 2 lucruri. I asked him about the test, I-am cerut Domnului lumină cu privire la testul acesta. and he taught me he was faithful. Și El mi-a arătat că El era credincios. But he taught me something I didn't ask. Dar mi-a mai arătat ceva ce eu nu-i cerusem. He's the God of more than enough. El este Dumnezeu care face mai mult decât e necesar. It wasn't good enough for him to make it 30. Dumnezeu putea să mărească doar la 30 ca să fie proporțional. He could have done that and passed the test. Putea să facă lucrul ăsta și să treacă testul.
but he did it because he's a personal God. Dar pentru că El este un Dumnezeu relațional, a făcut altfel. And he wanted to show me that he was more than enough. El a vrut să-mi arate că El poate să îngrijească mai mult decât e de ajuns. On tithes continue, we look at Proverbs 3 and 9. Zeciuielile noastre, citim în Proverbe 3, de la 9 la 10. And what I want to really talk about is at the bottom here. Dar vreau să mă focalizez pe ceea ce scrie aici la final. I've heard it said that, tithes was something of the Old Testament. Aud pe unii oameni care spun o zeciuială e ceva ce vine din Vechiul Testament. What we find that tithes was established not in the law, but before the law. Dar ceea ce descoperim este că zeciuiala nu a fost înființată în legea veterotestamentală, ci înainte de lege. We could reference Cain and Abel. Avem referire la Cain și Abel. We could reference the tithes that Abraham paid Avem Melchizedek. referiri la zeciuială cu privire la Avram, care a plătit. We can talk about tithes throughout the Old Testament. We also see tithes in the New Testament. Și vedem zeciuieli care sunt prezente peste tot Vechiul Testament și în Noul Testament. The tithes was before the law, part of the Zeciuiala a fost law, înainte de lege, a fost apoi partea legii and existed after the law. și continuă și după încetarea legii. And I'll share with you in a moment why that's so important. Și vreau să vă arăt de ce lucrul acesta este atât de important. So this is a little bit of a confusing slide, Poate să vi se pară puțin confuz ce este pe slide-ul acesta, but I find that tithe is not a neutral position. dar am descoperit că zeciuiala nu este o chestiune neutră. I was thinking and praying this morning how to explain this slide better. Mă gândeam și mă rugam și de dimineață cum să explic mai bine partea asta. And what the Spirit brought to me was this. Și ceea ce Duhul mi-a arătat a fost acest aspect. In church, we are not in church, but we have people that want to tell us that they're not Christians, but they're not against God. În biserică există oameni care spun nu sunt creștini, în lume sunt oameni care spun că nu sunt creștini, dar nici nu sunt împotriva lui Dumnezeu. They think they're in this middle ground. Sunt oamenii aceia care cred despre ei că sunt pe un teren neutru. They're not following God, Ei zic, nu-L urmez pe Dumnezeu, but they're not following Satan. dar nici nu-L urmez pe Satana. And they're in this middle ground, they think. Și ei cred că sunt pe un teren neutru. Sometimes we think the same about tithes. De multe ori așa gândesc oamenii din biserică cu privire la zeciuială. But just like in the spirit, there's no middle ground. Dar pe tărâmul spiritual nu există teren neutru. We know that in the spirit we're headed to heaven, following God, În Duhul noi știm că suntem pe drumul spre ceruri, că ne-am pus în mâna lui Dumnezeu, or we're headed to hell. sau alți oameni sunt în drumul spre iad. And it's the same with tithing. La fel stau lucrurile și în ceea ce privește zeciuiala. We're either doing what's right Fie facem ceea ce este corect, or we're not. sau nu facem. There's no middle ground. Nu există teren neutru cu privire la asta. And I tell you this today because I love you. Vă spun aceasta pentru că vă iubesc Not being obedient will hurt you. și a nu fi ascultători înseamnă a ne face rău singuri. It will hold you back. Înseamnă a ne lega în loc, a ne ține pe loc pe noi înșine. And we're gonna come back to that one also. Și eu am să mai revin la partea asta. So I want to talk real quickly about the principles of giving. Vreau să vorbesc acum despre principiul dărniciei. And in verse 7, În versetul 7, I want to draw out that God loves a cheerful giver. Scriptura spune că Dumnezeu iubește pe cel ce dă cu bucurie. And in verse 8, I want to draw out Și în versetul 8 vreau să subliniez that grace can abound in all things. că harul lui Dumnezeu poate să fie în belșug în toate lucrurile. Yep. So let's talk about the purpose. 19. Matthew 28. Yeah, back on to 19. Here? Keep going. I think I don't have that verse somehow. It's not translated. So I have 6 to 8. What's next? 2 Corinthians 9. Yep. Is there. After that. Oh, again. Okay. Okay.
So I want to come back to my pretty picture from earlier. Vreau să ne întoarcem la frumoasa mea imagine de adineauri, la stropitoarea asta. I want to talk about. Asta era ideea. Thank you. I'll talk about part 1 there. Vreau să mă refer la partea întâi. So Philippians 4:19 says, Filipeni 4:19 spune: "But my God shall supply all your need according to His riches and glory by Christ Jesus." Dumnezeul meu va îngriji de toate nevoile voastre potrivit cu bogăția harului său în slavă în Iisus Hristos. What do we know about His riches and glory? Ce știm noi despre bogățiile slavei lui Dumnezeu? Walls of jasper, streets of gold, Toate diamantele, străzi de aur, gates of pearl. porțile acelea din perle. Does anyone doubt the abundance of His riches and glory? E cineva care se îndoiește de binecuvântările, de belșugul slavei lui Dumnezeu? So I think we can all agree that that's covered. Deci toți suntem siguri, suntem de acord că partea asta este asigurată. Dumnezeu este bogat, are belșug. So if God has this, Deci dacă Dumnezeu are toate acestea, is God motivated to bless us? este Dumnezeu motivat, interesat ca să ne binecuvânte? Matthew 7:10 says, Matei 7:10, cuvântul Domnului spune: or if he asks a fish, will he give you a serpent? Dacă îi cere un pește, îi va da un șarpe? If ye then being evil know to give good gifts unto your children, how much more shall your Father which is in heaven give good things to them that ask him? Dacă voi care sunteți răi știți să dați daruri bune copiilor voștri, cu cât mai mult Tatăl vostru care este în ceruri vă va da lucruri bune celor ce îi le cer. So in the world, he's drawing out here that we want to give our children good things. Aici cuvântul subliniază că noi avem dorința să dăm copiilor noștri lucruri bune. Yet we're not even inherently good. Deși spune versetul că noi nu suntem buni prin noi înșine. So if God has that greater desire, Și atunci dacă Dumnezeu are această dorință și mai mare, so now we know on my pretty drawing, noi știm din acea imagine drăguță pe care am desenat-o, we know the blessings exist. We know God has a desire to bless us. noi știm că Dumnezeu este sursa binecuvântării și că El are dorința de a ne binecuvânta pe noi. So are we ready for that? Suntem pregătiți pentru asta? Part 2 we saw was a stewardship piece of the pretty drawing. Partea a doua, rețineți unde era partea de administrare în acea imagine, în acel desen al meu? In part 3, the exit piece over here, Și partea 3, vă amintiți partea de ieșire care era pe tabloul acela? that's some of the principles we just covered. Astea sunt principiile despre care am vorbit deja. We can make the stewardship conversation again about money or time or gifts or anything. Putem să purtăm conversația aceasta la nesfârșit despre administrarea banilor, a timpului, a resurselor. But just to make my point, let's just keep it on money. Dar aș vrea acum să încerc să aduc lucrurile împreună puțin. Why do we need more areas to steward over? De ce avem nevoie să fim administratori buni peste mai multe domenii? Do we have nothing to do today? Pentru că nu avem altceva de făcut? No other responsibilities? Că nu avem alte responsabilități? What is our motivation? Care este motivația noastră? Is our goals truly eternal? Avem noi niște obiective cu adevărat eterne? Is our goals God's goals? Sunt planurile, obiectivele noastre și obiectivele lui Dumnezeu? Coincid cu ale lui Dumnezeu? Attended blessings. So God's desire is to bless man. We talked about that from Matthew. Dorința lui Dumnezeu este să binecuvinteze omul. Citim asta, am citit asta din Matei. We see that from the beginning in Genesis 1:28. Vedem aceasta de la bun început din Geneza 1:28. And what we see after Genesis 1:28, Și ceea ce vedem dincolo de Geneza 1:28, we see a lot of Old Testament patriarchs truly blessed. vedem mulți patriarhi din Vechiul Testament care au fost binecuvântați peste măsură. Even blessed financially. Binecuvântați chiar și financiar. Adam technically owned it all. Ei nu au avut... sorry? Adam? Yeah. It was all his. Adam, practic, a avut toate la dispoziția lui. Abraham's wealth. Avraam a fost binecuvântat. David, Solomon. David, Solomon. Job, Joseph.
Iov, Iosif, they're all wealthy men. toți au fost oameni bogați, But what we see is a continual falling away from God. dar vedem de asemenea că pe măsură ce lumea a avansat, lumea s-a și depărtat de Dumnezeu. We see men growing more dependent on things than they are on God. Și am văzut oameni care cu timpul au ajuns mai dependenți de lucrurile pe care le aveau decât de Dumnezeu. So I'd ask you this, is this a source of water? Vreau să vă întreb, este asta o sursă de apă? See, if I was thirsty, that would look like a pretty good source. Dacă mi-e sete, asta nu mi se pare izvorul potrivit de unde să beau. If I was hot, that would look like a pretty good source. Dacă mi-e cald, da, asta ar fi un loc potrivit să mă arunc în apă. I might even mistake this for a pretty good source. Dar unii pot să facă greșeala să vadă în asta o sursă de apă. But if you look right back here, Dar dacă vă uitați chiar acolo, right back in the corner, chiar acolo, în colțul acela, if you zoom in right there, dacă am putea să mărim imaginea acolo, that was a source of water. acolo este o sursă de apă. You see, we get stuck on our bank account being our source. Noi ne blocăm atunci când vedem contul nostru bancar, sursa noastră. We get stuck on our pantry being our source. Când ne uităm în cămara noastră și vedem că aceea este sursa noastră. But God desires to be our source. Dar Dumnezeu este Cel care vrea să fie sursa noastră. Excellent. Psalms 23:1 says, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Psalmul 23:1, Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. Acts 17:28 says, "For in him we live and move and have our being." Fapte 17:28, căci în El avem viața, mișcarea și ființa. Colossians 1:17 says, "And he is before all things, and by him all things consist." Coloseni 1:17, El este mai înainte de toate lucrurile și toate se țin prin El. In Genesis 1:15 God tells Abraham he is his great reward. Geneza 15:1, Dumnezeu îi spune lui Avram că El este răsplata lui cea foarte mare. If we went to 15:2 though, we would see Abraham was still worried about something, wasn't he? Dacă ne-am uitat la contextul acela din Geneza 15, Avram încă avea motive în lumea asta să se îngrijoreze de unele. Abraham wanted a son. Avram își dorea un fiu. So if we cannot rely on God to be our source in our current condition, Dacă noi nu ne putem încrede în Dumnezeu ca să fie sursa noastră în situația în care ne aflăm, we leave God no choice but to increase our need. atunci nu îi lăsăm lui Dumnezeu altă opțiune decât să mărească apăsarea din viața noastră ca să ne învețe să depindem de El. I'll speak for Alvy for a second. Vreau să vă vorbesc despre mine pentru o clipă. I need God to be my source, Eu am nevoie ca Dumnezeu să fie sursa mea. even if that means increasing my need. Chiar dacă asta uneori înseamnă că El trebuie să mărească greutatea mea, problemele mele. I must learn that truth. Dar eu trebuie mereu să mi se amintească acel adevăr. So my question is your exit limiting your input? Așa că întrebarea pe care vreau să pun, ieșirea, exitul, limitează intrarea, ceea ce Dumnezeu vrea să dăruiască? Is your number 3 over here, your exit, limiting your number 1? Gura de la stropitoare aceea, ieșirea din stropitoare, este cea care poate limitează și nu lasă pe Dumnezeu să poată turna mai mult în viața ta? If we look at the story of Achan, Dacă ne uităm în istoria lui Acan, he was an Israelite. era un evreu, In the battle of Jericho, he took a cloak, some gold, some silver he wasn't supposed to have. bătălia de la Ierihon a luat o haină, a luat aur și argint pe care nu trebuia să le ia. See, God commanded they take nothing. That was God's. That was the first spoils. Dumnezeu le-a poruncit să nu ia nimic, a spus, alea sunt ale lui Dumnezeu, este prima pradă de război care trebuie să fie a lui. That was the first riches from Canaan. Erau primele bogății din Canaan care trebuiau închinate Domnului. That was God's tithes. Era zeciuiala lui Dumnezeu. And Achan took it. Și Acan a luat din ea. Achan didn't find a middle ground. Acan n-a găsit, el a descoperit curând că nu exista teren neutru. Achan was cursed, A fost blestemat, his family, familia lui all of Israel. și tot Israelul They lost their next battle to Ai. au pierdut următoarea bătălie în fața cetății Ai. Our disobedience on this topic Neascultarea, nesupunerea noastră în acest domeniu will bring a curse on our family, va aduce un blestem peste familia noastră, on our church, peste biserica noastră, on our nation. peste națiunea noastră. It doesn't have to stay that way, though. Însă nu trebuie să ajungem în starea asta. We see in Exodus chapter 36, Vedem în Exod 36,
The tithes was so great to Moses, Zeciuielile care au fost aduse lui Moise la un moment dat au fost așa de mari, that he had to tell the people, stop bringing it. că au trebuit să spună poporului, opriți-vă, nu mai aduceți. We have too much money, Avem prea mulți bani, we have too much stuff, prea multe lucruri, too much food. prea multă hrană. What a great problem for a church to have. Ce problemă bună pentru o biserică să se confrunte cu asta. You guys all have that problem, right? Aveți toți probleme de felul ăsta? No? But in the next point, Deuteronomy 6 and 10, Dar în următorul punct, de Deuteronom 6, de la 10 la 11, God gives a promise to the Israelites Dumnezeu le face o promisiune evreilor that they would have houses they did not build, că ei vor avea case pe care nu le-au zidit ei, wells they did not dig, fântâni pe care nu le-au săpat ei and vineyards they did not plant. și vii pe care nu le-au plantat ei. This is what I was trying to draw out earlier in the tithes slide. Aceasta a fost imaginea pe care am încercat să o pictez înaintea voastră în tabloul acela despre zeciuială. There's curses for disobedience Există blestem în urma neascultării and exceeding great reward for și obedience. există binecuvântări îmbelșugate mărețe atunci când noi ascultăm. So my last slide in conclusion, Ultima slide, concluzia. I want to make sure that we know that God's math isn't our math. Vreau să ne asigurăm de faptul acesta că matematica lui Dumnezeu nu funcționează ca a noastră. And a lot of times that's hard for us to grasp, but we saw it over and over again. De multe ori ne e greu să prindem ideea asta, dar am văzut mereu și mereu cum funcționează. The more we are faithful and obedient to fulfilling God's plan, Cu cât noi suntem mai ascultători și mai credincioși în împlinirea planului lui Dumnezeu, the more we can be trusted to steward. cu atât mai mult Dumnezeu ne poate încredința mai mult în administrare. So the last bullet there, I'll read it word for word, says, and it's something I think the Spirit gave me as I was wrapping up my slides. He said, if our abundance ever becomes our source, it is in our best interest we be delivered from our abundance. Ultima propoziție pe care aș vrea să o citesc cuvânt cu cuvânt, Duhul Domnului mi-a arătat lucrul acesta și vreau să-l subliniez. Dacă belșugul nostru devine vreodată sursa noastră, e spre binele nostru ca să fim eliberați de belșugul acela. Dumnezeu să ia belșugul de la noi dacă ne-am pus încredere în el. A short piece I didn't mention earlier, I want to add here. Și vreau să mai spun ceva ce am sărit, am omis să spun adineauri. You know, I pray like all of us do every day, Mă rog, așa cum facem fiecare dintre noi, and usually in part of my prayer, I will pray a version of the Lord's Prayer. de multe ori în timpul rugăciunii mele mă rog și o anumită versiune a rugăciunii Tatăl nostru. And when I get to the portion of praying for daily bread, Și când ajung la partea aceea în care trebuie să mă rog pentru pâinea cea de toate zilele, that is a part of the prayer where I really bear down and focus on who my source is. e o parte a rugăciunii când eu mă focalizez și mă întreb înaintea Domnului atunci, cine este, care este sursa pentru mine? That's where I remind myself that my cabinets can be empty. Ăla e momentul în care pot să-mi amintesc că Dumnezeu ar putea să facă ca hambarele mele să fie goale. It doesn't matter how much money I have or what possessions I have. Indiferent câți bani câștig, indiferent ce resurse am adunat, I will pray every day for my daily food eu mă rog în fiecare zi pentru pâinea cea de toate zilele. because I truly know who my source is. Pentru că astfel îmi reamintesc cine este sursa mea. Thank you. Vă mulțumesc! Thank you! Thank you! Yes. Yeah. We're going to take a little time for some Q&A. Vreau ca să ne facem puțin timp pentru întrebări și răspunsuri. So we've had 3 presentations so far. Deci am avut până acum 3 sesiuni, One on leadership, una despre conducere, and one on outreach, una despre evangelizare and one on stewardship. și una despre administrare. So why don't we take a few moments if you have any questions for the 3 presenters who've already presented, we'll be happy to answer some questions. Deci, în continuare, lăsăm câteva momente pentru întrebări pe care le-ați avea pentru oricare dintre cei 3 frați care au vorbit și cu bucurie vrem să vă răspundem. Okay, thank you very much. No, I'm Vă kidding. mulțumim! All right, any questions? Și vă sugerez să vă notați întrebările și pe viitor, pentru că o să mai fie timpuri de întrebări și răspunsuri, așa că să nu vă scărpinați atunci, ci să le aveți pregătite.
Ok, dacă aveți ceva acum, I told them in the future also to write them down because there will be more time for Yes, questions. and absolutely. answers. I know that we surprised you with this. So Știu că you- acum v-am luat nepregătiți, dar dacă aveți o întrebare, Okay. spuneți. Very good. When it comes to leadership issue, Okay. can you recommend us some questionnaires that we could use in order to evaluate where we are at as a church or individuals? Yes, I don't know if these questionnaires would exist in your language, Nu but știu dacă sunt în limba română chestionare de felul ăsta. one I would definitely recommend a spiritual gifts test, Unul pe care eu îl recomand este testul de daruri spirituale, also a temperament test. apoi un test de temperament. So do you use do you do temperament teaching We in use your that. country? Both of those would be good. And I like to give skills test. Și apoi un test de îndemânări, de abilități. I have to write those myself based upon who I'm hiring. Eu trebuie să fac asta, mai ales să știu pe cine trebuie să angajez. But every person that I hire on my team, I ask them to do certain tasks just to find out their level of competency. Orice persoană pe care eu o angajez în echipa mea, le dau niște teste pentru ca să văd competența lor, să văd unde se află pe diverse paliere. There's several ways to keep your current leadership sharp and evaluate them. Sunt câteva modalități prin care poți să te asiguri că echipa ta de conducere este pe fază, este la un nivel bun și să-i poți evalua. One is a book club or a book read. Una dintre modalități este să creați un club de citire a unor cărți. If you ask every member of your team to read one chapter and then come and discuss it, Dacă cereți, de exemplu, fiecăruia din echipă să citească un capitol dintr-o carte și apoi să vă întâlniți să discutați, you will be able to evaluate your team based upon their level of leading discussion o in să that puteți circle. evalua, să vedeți unde se află pe baza modului în care interacționează în acea discuție. If they don't say anything, Dacă ei nu spun nimic, they're probably not a strong leader. cel mai probabil e că nu sunt niște lideri buni. You cannot lead from the back. Nu poți să conduci dintr-o postură în care stai în spate. You can only lead from the front. Nu poți să conduci decât din față. People have to see you to follow Oamenii you. trebuie să te vadă și să te poată urma. So if you cannot speak up in a circle, Deci dacă tu nu poți să vorbești când ești cu un grup de prieteni în cerc, then you're going to have a difficult time addressing the issues around you. atunci îți va fi foarte greu ca tu să abordezi problemele cu care te confrunți ca lider la rândul tău. So having a book read is a good way to do that. Deci să pui oamenii să citească un material și să-l discutați, e o variantă bună. If you want to evaluate your team, Dacă vreți să evaluați echipa voastră, you can't do it in a room like this. nu o puteți face într-o încăpere de felul ăsta. This room is set up for lecture. Această sală este desemnată ca o sală de conferințe. You have to turn rows into circles. Trebuie să faceți cercuri în loc de rânduri. But sitting in a circle, you can evaluate people. Și atunci când stai în cerc, îi poți evalua mai bine pe oameni. But you can't evaluate them looking at the people in front of you. Nu îi poți evalua când toți se uită doar la cel din față. It has to happen in interaction. Trebuie să se creeze o interacțiune. So I just hired someone last week Săptămâna trecută numai ce am angajat o nouă persoană at the college, la colegiul nostru and I did something that I always do. și a făcut ceea ce fac de obicei. I bring my other staff into the room during the interviews. Îi aduc și pe ceilalți angajați ai noștri, pe unii dintre ei în încăpere în timp ce iau interviul. Now Ryan is on my staff. He's with me. Ryan este unul dintre angajații mei, este aici cu mine. And Ryan is one of the people that I brought into the room for this interview. Și la interviul acesta l-am adus pe Ryan să fie de față, Because they're going to ask questions that I wouldn't think to ask. pentru că ei, angajații ceilalți, vor pune unele întrebări care mie nu mi-ar trece prin cap. They're also going to evaluate answers that I might have Și where I de might have asemenea missed ei something. pot să evalueze răspunsurile într-un mod diferit decât aș face eu. And then for the people in the room, I always go to them privately and ask them, what did you think of the interview? Și după ce pleacă cel intervievat, eu rămân cu echipa mea și atunci discutăm și analizăm împreună răspunsurile. So that's another great way to evaluate a leader. Deci și aceasta este o modalitate foarte bună de a evalua liderii noștri. If I'm evaluating a staff member, Dacă eu evaluez un membru din echipa mea,
I usually evaluate them from their job description. Îi evaluez în funcție de descrierea fișei postului Then I always give them a self-evaluation. și de asemenea le dau și lor un formular de autoevaluare. In every line of their job description, they have to rate themselves 1 to 10. Și la fiecare articol din fișa postului ei trebuie să-și dea o notă de la 1 la 10. And then we will sit down and discuss the job Și apoi stăm evaluation. împreună, ne uităm pe acea evaluare și o analizăm. Sometimes I will ask people to do a research paper for me. Uneori le cer unor oameni să facă o cercetare, să scrie un material pe o anumită temă pentru mine. That's how I evaluated my children. Așa mi-am evaluat copiii mei. Jeff Eastham Jeff Easton is my son-in-law. este ginerele meu. So he has 3 daughters who are my granddaughters. Deci el are 3 fiice care sunt nepoatele mele. And he is married to my oldest daughter, Brittany. El este căsătorit cu fata mea cea mai mare, cu Britney. And so when my daughters, I have all daughters, when they lived at home, Când fetele mele, și am doar fete, când ele locuiau încă cu noi, about 3 or 4 times a year they would write me a paper de 3 sau 4 ori pe an le puneam să-mi scrie câte un material de felul at my ăsta. request, Și cerința mea and we would sit down and discuss the paper. era să ne așezăm apoi împreună și să discutăm ceea ce au scris în materialul ăla. It allowed me to evaluate where they were in life. Și asta m-a ajutat să evaluez unde se aflau ei cu viața lor. I wish I could still do that, Mi-ar plăcea să mai pot face asta, but they're grown up. They won't write me papers anymore. dar acum că au crescut mari la casa lor nu mai înscrie But niciuna. I have every single paper they wrote me. Dar păstrez până astăzi toate acele lucrări pe care fetele le-au făcut And pentru my mine. tradition is every Christmas Eve, Și tradiția noastră este că în fiecare an de Crăciun I sit down by myself and read through those mă papers. așez acum de unul singur și citesc ce scriseseră ele atunci. I do it every year. Fac asta în fiecare an. And it reminds me that I put forth a great effort to raise my children. Și îmi amintește asta că am făcut un oarece efort ca să-mi cresc copiii. So I do the same thing with my staff. Fac asta și cu angajații mei. I will give them a project and they don't even know it's a test. Le dau un proiect și ei nici măcar nu-și dau seama că l-am dat mai degrabă ca un test. But when the discussion comes after the project, then they realize it was a test. Dar apoi când avem discuțiile la sfârșitul proiectului, își dau seama că de fapt eu îi pusesem la test. And so those are some of the ways that I use to evaluate Deci astea sunt leadership. câteva din modalitățile pe care eu le folosesc pentru evaluare. Was that helpful? A fost Thank you. bine? Ok. How do you evaluate the church? Because if we talk about the 8 vital signs, Yes. you are not very much aware of where are you limping, where do you need improvement. So how do you know Okay. where you're limping? So tomorrow I'm going to show you, I'm going to do a presentation on building your team. Mâine am să fac o prezentare pe tema cum să dezvolți echipa ta, cum să construiești o echipă. And in that teaching we will actually discuss how you evaluate your Și church. în materialul acela am să prezint și cum evaluăm starea bisericii. It's very similar to you have to create the circle and discuss things within the circle. Dar e ceva similar, la fel creăm un cerc și acolo în cercul acela se discută lucrurile. So the disadvantage of being the pastor is we can't evaluate some of the ministries in the church. Dezavantajul ca păstor este că nu putem noi să evaluăm anumite lucrări din biserică. The children's ministry is going on while we're preaching. Lucrarea cu copiii, de exemplu, se desfășoară în paralel cu predicarea noastră. So we really don't know what's going Nu on. prea știm noi ce se întâmplă acolo. So many times we only react to problems. De multe ori noi reacționăm doar la probleme. And if no one says anything, we don't evaluate. Și dacă nimeni nu spune nimic, noi nici nu mai evaluăm. But the minute they raise a problem, we evaluate. Dar în momentul în care oamenii creează sau apare o problemă, noi evaluăm. So we have to find ways of evaluating beyond that. Deci trebuie să găsim modalități de a evalua dincolo de apariția problemelor. Pastor Chuck served as my executive pastor when our church was at its height, running Pastorul several thousand Chuck a people. fost păstorul nostru executiv în perioada în care biserica noastră era la vârful cel mai mare de membership. He led our staff team El coordona toate echipele noastre, angajații noștri. for 6 years. A făcut asta 6 ani. And one of the things that we used while he was the executive
Și unul dintre lucrurile pe care noi le-am folosit în perioada în care era păstor executiv, we called it extra mile vouchers. noi numeam asta niște vouchere pentru mila în plus, acea milă pe care o faci în plus, cum spunea Domnul. So if you catch someone on staff doing something good, Dacă prindeai pe unul dintre angajați că făcea ceva bine, you write them up. îi scriai o recomandare cumva, o apreciere. That's the Îi opposite. făceai o recomandare pozitivă. That's the opposite of catching them doing something wrong. Asta e exact opusul la că dacă îi prins cu mâța în sac. So they would write them on a voucher and send it to me. Așa că era scris lucrul ăsta pe un bilețel și bilețelul mi era transmis mie. And no one knew that the other people were doing it. Și nimeni nu știa cine sau de când s-a făcut asta. But when they would get so many vouchers on my desk, Dar după vreme ce se adunau mai multe astfel de bilete pe biroul meu, they would get a bonus check. oamenii care adunau mai multe de felul ăsta primeau un check bonus, o plată în plus. And they liked that part. Și partea asta le plăcea la toți. But I would recognize them in front of the staff, Dar o făceam lucrul ăsta în mod public, apreciindu-i în fața celorlalți. and then I would sit down with them and discuss these vouchers. Și apoi mă așezam la masă cu ei să discut și treceam prin acele notițe prin care oamenii îi recomandau pentru lucrurile bune ce le And so făcuseră. now I'm evaluating their good things, not their bad things. Și acum ne-am învățat astfel să evaluăm lucrurile bune pe care le fac, nu să ne potinim doar în cele rele. So if you are truly going to evaluate your systems, Deci dacă vrei cu adevărat să evaluezi sistemele that bisericii, can only come from information for people running those systems. asta nu se poate face decât dacă găsești o cale să aduni informațiile de la oamenii care sunt parte a acelor sisteme. There's only a little bit of evaluation you can do from observation. Foarte puțină evaluare poți să faci observând de la distanță. So we would do things like have a children's program, Facem lucruri de genul, avem un program al copiilor, and we would do that in the sanctuary, facem asta în sala principală a bisericii. so all of the adults could see what the children were actually doing each week. Și atunci, la evenimentul acela anume, toți adulții care vin pot să vadă ce se întâmplă de fapt peste săptămână lucrarea cu So that copiii. was one way to evaluate. Asta este totuși o modalitate de a evalua prin observație. When Pastor Chuck was the executive of our church, Când pastorul Chuck era coordonatorul activităților din biserica noastră, he was used to coming in on a Sunday morning, and I would say, I don't want you in church today. I want you to walk the halls and evaluate. eu în unele duminici îi spuneam, astăzi nu intre la slujbă, ci te plimbi pe toate holurile bisericii, peste tot unde sunt activități și evaluezi. And it was random, so no one knew it was going to happen. Și el se ducea la întâmplare, prin selecție, nu știa nimeni că o să vină inspecția. He would evaluate all the behind the scenes, the choir getting ready to sing, El evalua, de exemplu, în spatele scenei, cum se pregătește corul pentru cântare. the nurseries operating. Mergea la creșă să vedea cum funcționează, să vadă cum funcționează. And they didn't know he was evaluating because they just thought he was coming by to encourage them. Ei nici nu-și dădeau seama măcar că el vine să evalueze, credeau că a venit doar să îi încurajeze. But he was writing me a report. Dar după asta el îmi scria un raport. So he was my eyes and ears. Deci el era ochii și urechile mele. And that allowed me to be able to evaluate the systems Și that I could not go and observe. folosind toate informațiile acelea, asta mi-era de folos ca să evaluez sistemele de care eu nu eram altfel informat. So those are several ways to evaluate. We did one more thing that's a little radical. Astea sunt câteva modalități de a evalua, dar am mai făcut unul, ăsta e puțin mai radical. We would hire a person off the street Angajam pe unul de pe stradă, that no one knew pe care nimeni nu-l cunoștea, to come in and do the same thing he was doing. să vină în biserica noastră și să facă ce făcea și pastorul. We were hoping our security teams would stop them. Speram ca să nu îi blocheze cei de la care păstrau And ordinea, they cei care did. erau cu siguranță. They could not get near the children. Și, de exemplu, am văzut că n-a reușit să treacă de forțele de ordine din biserică să ajungă la creșă unde erau copiii. And then that person would write up a report to me of what happened to Și them. persoana aceea scria un raport și spunea, uite, am vrut să then mă we duc la paid copii, them. dar n-am putut. We paid them to do Și it. noi îi plăteam pe omul acela ca să vină în biserică și să încerce să facă ceva și să vedem dacă cei în măsură îl prind. So that's a little radical, but we wanted to evaluate. Asta e puțin radical, dar voiam să cunoaștem punctele slabe. Okay, does that help? Ajută asta? Any questions on outreach or stewardship? Întrebări cu privire la evangelizare sau la administrare? Let me ask you a question about stewardship. Am să vă pun o întrebare cu privire la administrare. How many of you preach a stewardship series once a year?
Câți dintre voi predicați o dată pe an o serie de mesaje despre administrarea resurselor? Ridicați mâna sus, tare, așa, toți, tare. Okay, one of the things Oldies. one of the things that we have observed in the United States, Unul dintre lucrurile pe care noi le-am observat în Statele Unite that if a church will teach a 6-week series on stewardship, e că dacă o biserică ține o serie de 6 mesaje, 6 săptămâni la rând despre administrare, this is not a series of pointing your finger at people, nu e vorba de mesaje în care să arăți cu degetul la oameni, but it's encouraging them, ci să-i încurajezi, reminding them of what Alvi reminded us of, that God is our resource. să le reamintești ceea ce ne-a spus Alvi, că Dumnezeu este resursa noastră, sursa noastră. What we discovered is that every church that would do a 6-week series on stewardship Noi am descoperit că toate bisericile care 6 săptămâni de zile au ținut un curs despre administrare, faith would rise and giving would rise 30%. credința oamenilor se îmbunătățea, dărnicia creștea cu 30% And it stayed at that 30% for 6 months. și rămânea la nivelul ăla mai mare cu 30% timp de 6 luni după aceea. Now the motive is not the money, Acum, motivația noastră nu este ca să crească dărnicia în biserică, but the motive was to set people free. dar motivația reală este ca să eliberăm pe oameni de sub legătura aceasta. This is a businessman that the Lord told him to double his tithes. Ăsta e un om de afaceri căruia Dumnezeu i-a spus să-și dubleze And zeciuielile. he told you that he showed it to you with $20 and he Și el said v-a arătat imaginea aceea pornind de la 'cause he 20 said de the dolari. money was not the significant part. Pentru că el a spus nu banii erau partea importantă. And I don't know how much he gave all together, but I know it was a very significant amount. Nu știu eu câți bani a dat el, dar știu că a dat mulți bani pentru lucrare. And sometimes when God wants to bless you, he tests you first. Și de multe ori când Dumnezeu vrea să te binecuvinteze, mai întâi te pune la încercare. And if you can't pass the test, you don't get to go to the next level. Și dacă nu treci testul, n-ai să poți să mergi la nivelul următor. So sometimes God may ask you to do radical things. Și că uneori Domnul s-ar putea să-ți ceară lucruri radicale. When our church was very small Când biserica noastră era foarte mică and I was very young, și eu eram foarte tânăr, now I have 5 grandchildren. acum am 5 nepoți. So it was a while back. Deci e cu ceva vreme în urmă. We had no money Nu aveam bani deloc. and we had saved $10,000 Și economisiserăm $10,000 and we needed to build a church. pentru că vreau să ne construim o nouă biserică. And you can't build a church for that. Și cu $10,000 în America nu construiești I nimic. asked the Lord what to do with that money. Și am întrebat pe Domnul ce să fac cu banii aceia. And he said, if you will build a church for someone else, I will build a church for you. Și Domnul mi-a zis, dacă tu dai banii aia să se construiască biserică pentru alții, eu voi purta de grijă să aveți biserică. We took our entire building fund, Am luat tot $10,000. fondul pentru construcția noii biserici, $10,000. We went to El Salvador Ne-am dus în El Salvador and we built a church for și de $10,000. $10,000 acolo am zidit o biserică nouă. A brand new O church. biserică nouță. And when we came back to our church, Când ne-am întors acasă la biserica noastră, I didn't know what the Lord was going to do. nu știam ce o să facă Domnul. The value of our church was $300,000. Valoarea clădirii noastre era $350,000. And our church was very full and we needed to move. Biserica acum era plină și trebuia să ne mutăm altundeva. And a man in our community came to me and said, we want to buy your church. Și a venit un om din oraș și a zis, eu vreau să vă cumpăr o biserică. It wasn't even for sale, Nici să cumpere biserica noastră și But- noi nici nu voiam să o vindem, but we were landlocked and we really couldn't build on that dar property. locul nostru era mic, așa că noi n-am fi putut să ne extindem acolo. And he offered us $1 million Și for el the ne-a făcut property. o ofertă de $1.000.000 pentru proprietatea bisericii It noastre. was only worth $300,000. Și valora doar $300,000. And I said, yes. Și am zis, da, really? Yes. And we took that money and went and built the church. Și acum cu banii ăștia am putut să ne ducem în altă parte și să ne construim o biserică. That was a miracle. Aia a fost o minune. But the test of that miracle happened when we gave our building fund away. Dar testul acelei minuni a fost atunci când noi am dăruit toți banii pe care aveam strânși pentru construcție. It's not a secret formula. Nu e o formulă secretă. Yeah, you can't trick God into giving you money. Nu poți să faci șmecherii de felul ăsta cu Dumnezeu, să faci asta ca El să facă asta. The test was obedience. Testul a fost testul ascultării. It's about us doing what he asked us to Că do. ești dispus să faci ceea ce El vrea să faci. Even though it took faith to do Chiar that. dacă e nevoie de credință să faci un And our asemenea whole pas. church decided to do it.
Și biserica noastră întreagă a acceptat să facă asta. When Pastor Justin had 40 people in his church, Când pastorul Justin avea 40 de oameni doar în biserică, he spent $5,000 on one family. a cheltuit $5,000 doar să ajute acea familie. They didn't have $5,000. Ei n-aveau $5,000. They had to raise that Au money. trebuit să adune banii aceia. But now he pastors 2,000 people Dar acum el păstorește 2000 de oameni. because he passed the test. Pentru că el a trecut testul. And I can tell you story after story in my life, Pastor Chuck's life, Alvy's life, many people in this room, that Și- the Lord has asked us to do ridiculous things. Aș putea să vă spun istorisire după istorisire din viața mea și din viața celorlalți frați, când Domnul ne-a cerut să facem lucruri care erau ridicole. But Și le-am sometimes, făcut lucrurile acelea. sometimes it takes the ridiculous to unlock the miraculous. Dar uneori e nevoie de ceva ridicol pentru a deschide ușa pentru un miracol. That's right. Amen. I almost had a Pentecostal shout, but I Aproape că a vrut să I caught strige ca un myself. penticostal, dar s-a abținut.